pentru a afla până unde merge sinceritatea copiilor, după o documentare amănunțită realizată cu ajutorul părinților, i-am testat pe copii cu un detector de minciuni. În America a funcționat, dar hai să vedem împreună dacă și la noi detectorul a dat rezultate. Teodora, noi am primit această aparatură din America să vedem dacă funcționează, dacă e bună și ea știe ce face? Află adevărul, dacă spui adevărul sau nu. E foarte bun aparatul, dar să vedem dacă merge, că îl testăm acum pe copii și dacă merge, e perfect, îl putem folosi. Pregătită? Da. Bine. Uite, punem... Hai să punem aparatul. Asta vine și noi doar stăm de vorbă și tu îmi răspunzi la niște întrebări. E ok? Da. Așa? Bine. Și pune și senzorul respectiv. Hai să-ți spun... Hai, ia vezi dacă mână. Stă fără să... A? Să o ții. Ia să vedem. Ok. Atent. Perfect. Ești pregătită? Bine. Eu am aici toate sculele astea, să vedem dacă sunt bune. Cum te cheamă? Teodor. Perfect. Câți ani ai? 5 ani. Funcționează. Ești din București? Da. Bravo. Cu cine te joci în fața blocului? Cu prietenele mele. Ai multe prietene? Așa. Da. Ai și un prieten? Da. Cum îl cheamă? Petru. Petru. Îl iubești pe Petru? Nu, că ăla-i bătăuș. Opa! Chiar bătăuș. Aoleu, dar stai puțin că aici aparatul îmi spune altceva. Te mai întreb o dată, că se pare că tu îl iubești puțin pe Petru? Ia, că uneori când mă bată și uneori îl dă. Uite, vezi? Dar ce? E violent? Da, e violent. Uneori mă lovește. Asta e foarte urât. Ție nu-ți place violența, nu? Nu. Bun. Decât dacă așa trebuie să intervin, pentru că odată prietenii lui Pati s-a certat cu Pati și eu am intervenit. Și ai fost violentă? Nu. Se pare că ai folosit puțin violența ca să intervii. Păi nu, deci am spus așa, dacă mai vă luați de sora mea, așa-l mâncați. Aha, am înțeles. Petru, despre care îmi vorbești, ți-a spus că te iubește? Uneori că, da, mi-a spus în fața la o prietenă care chiar n-a mai văzut-o. Aha. Și le-a spus și la celorlalte prietene și de atunci mă țin. Crezi că prietena e geloasă? Nu e geloasă, numai că a râs. Se pare că, uite, detectorul a aflat că e geloasă. Oare de ce ar fi geloasă pe tine? Că ești frumoasă sau? Nu, că noi suntem prietene, ne cunoaștem foarte bine, ne spunem totul. Vă spuneți absolut totul? Da. Se pare că mai ai secrete față de ea. Da, uneori. Tu pe prietele tale ești geloasă? Nu știu. Deci, trebuie să mai întrebăm o dată, că ăsta e foarte sensibil. Da. Deci, din când în când ești geloasă pe prietele tale? Da, din când în când. De ce? Păi nu știu, uneori lui bebite, am copilul, adică fatele lui Petru, așa mare un fățor de la micul. Așa și uneori când mama îi trage atenția, sunt așa geloasă. Mm-hmm. Și la bebeluș. Că îi plac foarte mult bebeluș și de-aia. Dar știi că nu trebuie să fim geloși pe nimeni. Da. Nici pe bebeluș. Da. Ți-ți place că ești singură la părinți? Nu sunt singură. Mai ai frați? Nu, o surori. O suroră? Da, o soră. Și-ți place că ai o soră? Uneori mai nebotem așa. Și cine este de vină? Ea sau tu? Nu știu, habar n-am. Când începem războiul, îmi iau ceva care vreau să mă joc cu ea și începem război așa, din adins. Cine e de vină? Ea sau tu? Uneori ea și uneori eu.
Bun, uite, ai fost corectă. Vezi că n-a reacționat aparatul? Dar de cele mai multe ori cine este de vină? Cam eu. Bravo! Uite, îmi place că ești cinstită și spui adevărul. Bravo! Tu minți vreodată? Da. Bravo! Ești onestă, îmi place. Ai tras vreodată de păr pe cineva? Cam pe sora mea. Pe altcineva n-ai tras de păr? Nu. Nu râs pe nimeni. Și decât ea pe mine, normal. Aha. Dar tu ești înțelegătoare cu ea, nu? Cam da. Se pare că aici avem o problemă. Care este cea mai mare prostie pe care ai făcut-o până acum? Păi... cea care... Habalon, care îi ascund telefonul. Îi ascund telefonul mereu. Mereu îi ascund telefonul. Se pare că ai mai făcut alta. Eu nu mai știu altele. Se pare că mai sunt. Mai povestește una și te las. Cea care le tag de păr. Care o tag de păr. Aia e cea mai mare prostie a mea. Se pare că e una pe care ai făcut-o, nu știu. Ce ai făcut? Ai mai făcut o prostie tu cu tine ceva? Că mi-arată aici ceva, că ai... Ai umblat cu o foarfecă? Ai făcut ceva cu părul? Da, mi-am făcut eu ceva. Ce? Mi-am tăiat părul. Incredibil. Incredibil. Să știi că și el a pățit la fel. Da, și nu mi-a mai crescut. Da. Ai o dorință secretă? Nu. E o dorință secretă. Care ar fi? Mi-aș dori ca Petru să nu mai mă ia așa, să nu serios, serios. Că el mă ia foarte în serios. Adică așa că mă iubește, mă ia în bațe. Dar așa că când îl refuz, mă bate așa, dintr-un refuz. Mă și bate pe mână, pe tot. Hai să le dăm un sfat copiilor referitor la violență. Să nu fie violenți, să fie înțelegători. Să nu fiți neascultători sau violenți. Foarte frumos. Îți mulțumesc din suflet. Am probat aparatul și datorită ție am observat că funcționează. Îți mulțumesc. Ești tare drăguț. Îți mulțumesc frumos. Dar... Da, gata. Hai. Pentru o viață sănătoasă, respectă această regulă de bun simț. Nu e frumos să faci remarci despre aspectul fizic al unei persoane. Abține-te! Ține-ți părerile pentru tine și, în general, încearcă să nu judeci pe nimeni, mai ales după aspect. Singura excepție este atunci când un anumit lucru poate fi rezolvat foarte rapid. Exemplu! Ai un păianj pe frunte, ai hârtie igienică agățată de pantofi sau ai ceva îndredins. Atunci, da, e bine să spui. Pentru o viață sănătoasă, respectă această regulă de bun simț.